Bună, sunt dr. Ada Epistatu și vă aștept să vă prezint una din metodele cele mai eficiente, mai lipsite de risc și de efecte secundare și, de ce nu, puțin costisitoare, de stimulare muco-osoasă, plasmodentul, plasmoliftingul. De ce merită să aflați despre plasmogel plasmodent? Este o metodă care la ora actuală se practică în toate domeniile medicinii. Combate durerea. După orice fel de tratament chirurgical, tratament endodontic, chiar și în sensibilitățile dentare, o singură ședință poate să elimine durerea, lucru care vă va ajuta foarte mult în gestionarea tratamentului și al pacientului. Dar efectul cel mai important pentru care s-a consacrat plasmogelul este de biostimulare muco-osoasă. Este un factor adjuvant de excepție în parodontopatii, în tratamentul parodontopatiilor, în adițiile osoase, în implantologie. Și de ce nu să nu luăm în calcul și estetica dentofacială? Un zâmbet frumos înseamnă și o gingie frumoasă și sănătoasă. Care sunt secretele plasmogelului? Cum și în ce situații poate fi folosit cu succes? Ce plus aduce afacerii dumneavoastră? Veți afla urmărind cursul și aplicațiile lui practice. Vă aștept cu drag și vă garantez că metoda vă va cuceri atât pe dumneavoastră cât și pe pacienții dumneavoastră.